Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Există o poveste care a fost pe buzele tuturor în ultima vreme și care a fost șoptită de la ureche la ureche. Declarațiile materialistei posesive Melissa Dongie le-au deranjat și au dat pielea de găină multor oameni. Deci, care au fost aceste afirmații și care este istoria relației tale cu Halil Ibrahim? A aborda această întrebare înseamnă de fapt a cere iluminare. Melissa este cunoscută ca o femeie hotărâtă, cu un temperament dur. Au început să apară îndoieli dacă acest personaj puternic, cunoscut pentru succesele sale în lumea afacerilor, va fi capabil să mențină același succes în viața personală. Halil Ibrahim este exact opusul lui, un personaj calm și calm. Cu toate acestea, influența Melissei asupra lui Halil a început să-i controleze nu numai viața profesională, ci întreaga sa viață. Halil Ibrahim și Melissa nu au lucrat încă împreună. Cu toate acestea, acest lucru nu înseamnă că nu există nici o relație între ei. Relația lor începuse deja, dar este greu de prezis dacă această relație va fi permanentă sau se va termina în curând. Caracterul posesiv și controlant al Melissei afectează negativ viața personală și profesională a lui Halil Ibrahim. Această situație pune în pericol nu doar viitorul lui Halil Ibrahim, ci și pe cel al Melissei. Influența Melissei asupra lui Halil l-a făcut să abandoneze sportul. Cu toate acestea, Halil Ibrahim a fost cineva căruia îi plăcea să facă sport și a obținut energie și motivație din asta. Sportul a fost una dintre cele mai mari pasiuni ale vieții sale și acum a pierdut-o. Sub presiunea Melissei, este ca și cum s-a îndepărtat de adevăratul său sine și a devenit o umbră. În acest moment, se poate face o analogie. Halil Ibrahim este orb și surd. A devenit insensibil la propria viață și nevoi și acționează conform dorințelor și așteptărilor Melissei. Această situație distruge nu numai dezvoltarea personală a lui Halil Ibrahim, ci și viața profesională. Un individ care nu poate lua propriile decizii și își poate gestiona propria viață nu poate fi așteptat să reușească în lumea afacerilor. Influența Melissei asupra lui Halil Ibrahim are și consecințe negative asupra vieții sale profesionale. S-a abătut de la propriile obiective profesionale și a devenit cineva care a acționat sub controlul Melissei. Această situație a fost remarcată și de colegii și managerii lui Halil Ibrahim. Halil Ibrahim trebuie să iasă din acest ciclu cât mai curând posibil și să se reorienteze asupra propriei sale vieți și cariere. Halil Ibrahim trebuie să se trezească, este necesar ca el să-și revină în fire și să se elibereze de presiunea Melissei. Acest lucru este important nu numai pentru Halil Ibrahim, ci și pentru fericirea și pacea Melissei. Nu trebuie să uităm că o relație posesivă și de control va avea consecințe devastatoare pentru ambele părți. Această poveste este o lecție nu numai pentru Halil Ibrahim și Melissa, ci și pentru toți cei care se află într-o situație similară. Ne amintește că trebuie să ne distanțăm de relațiile care nu ne permit să ne controlăm propriile vieți și să ne înstrăinăm de propriile noastre dorințe și dorințe. Dacă Halil Ibrahim se trezește cât mai curând posibil și preia controlul asupra propriei vieți, el va fi un exemplu inspirator pentru noi toți. Trezirea lui Halil Ibrahim poate da lecții importante nu numai pentru propria lui viață, ci și pentru cei din jur. Pe măsură ce oamenii văd consecințele relațiilor de control și posesive, ei vor căuta modalități de a evita situații similare din propria lor viață. Prin urmare, luarea în considerare a poveștii lui Halil Ibrahim dintr-o perspectivă mai largă poate fi, de asemenea, semnificativă din punct de vedere social. Situația cu care se confruntă Halil Ibrahim este de fapt o situație cu care se confruntă mulți oameni în viața de zi cu zi. De cele mai multe ori, oamenii își compromit sentimentul de sine atunci când sunt sub presiunea celor dragi.
De-a lungul timpului, acest lucru face ca persoana să își piardă încrederea în sine, să-și pună la îndoială propriile decizii și să ducă o viață dependentă. Totuși, ceea ce trebuie să facă Halil Ibrahim este să rupă acest ciclu și să stea în picioare. Deci, cum poate Halil să perceapă această trezire? În primul rând, trebuie să-ți recâștigi încrederea în tine și să iei în fața propriile decizii. Eliberarea de presiunea Melisei poate fi primul pas pentru el. Redescoperirea propriei vieți și pasiuni va afecta pozitiv și sănătatea fizică și psihică a lui Halil Ibrahim. Sportul poate fi o formă de evadare pentru Halil Ibrahim. Practicând sport, te poți întări fizic și psihic și te poți elibera de influența Melisei. De asemenea, este important ca Halil Ibrahim să primească sprijin în acest proces. Familia, prietenii și ajutorul profesional pot juca un rol important în a vă ajuta să treceți peste această perioadă dificilă. Această rețea de sprijin îl va ajuta pe Halil să-și recapete încrederea în sine și să se elibereze de presiunea Melisei. Pe de altă parte, Melisa trebuie să-și revizuiască și propriul comportament. Trebuie să-ți dai seama cum comportamentul tău posesiv și controlant afectează negativ viața ta și a partenerului tău. Această conștientizare o poate ajuta pe Melisa să stabilească o relație mai sănătoasă și mai echilibrată. Obținerea de ajutor profesional pentru a-și rezolva propriile probleme interne va contribui la dezvoltarea personală a Melisei. Pașii pe care îi face Halil în acest proces îi pot afecta nu numai viața, ci și viața multor oameni. Văzând prin ce a trecut și cum a ieșit din acele provocări, îi va inspira pe oameni în situații similare. Preluând controlul asupra propriei vieți, Halil Ibrahim îi poate încuraja pe cei din jurul ei să facă acest lucru. Drept urmare, trezirea lui Halil Ibrahim nu este doar o transformare personală, ci și un mesaj social. Dezvăluind răul relațiilor de control și posesive, această poveste ne reamintește tuturor de importanța preluării controlului asupra propriilor noastre vieți și a stabilirii unor relații sănătoase. Succesul lui Halil Ibrahim în această călătorie dificilă va fi o sursă de speranță pentru noi toți. Curajul și determinarea pe care le vei demonstra în timpul acestui proces vor atinge și vor inspira viața multor oameni. Recuperându-se, Halil Ibrahim poate deschide o nouă pagină pentru el și pentru mediul său. Învățarea Melisei din acest proces o va ajuta să stabilească o relație mai sănătoasă și mai echilibrată. Această poveste ne reamintește încă o dată că dragostea și relațiile ar trebui să se bazeze pe respect și înțelegere reciprocă, nu pe control și proprietate. Fiecare pas pe care Halil Ibrahim îl face în această călătorie va fi un punct de cotitură important pentru el și societate. Pascali